Salut și bine v-am găsit la un prim episod de un joculeț aici, nici nu știu cum se cheamă, whatever. Deci, aici nu știu cum se cheamă, trebuie să mănânci până crești mari și odată vei deveni, o să mănânci toată planeta, tot pământul. Bun, deci dacă mai vreți, hai să începem, dar what, nu mai știu să vorbesc. Dacă vreți episoade cu acest joculeț, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a fi la curent când mai postez eu. Gândăcelul, gândăcițole, vină încoace. Mâncăm acum tot. Gândacul, what, mă învârt peste ei. Ia vino, unde fugi acum, măi? Înainte când mă mâncai pe mine, ia vino. Vine ghezurile de șobolan. Nu! Opa, așa. Mâncăm tot. Acum cred că nu pot să mănânc șobolan. Nu pot. Ia, pot să mănânc? Nu pot. Mai trebuie timp. Uite, acum pot. Nu pot. Acum pot. Încă... Pot să mănânc? Nu pot să mănânc. Haide, bă, cât mai... Dispăru ăla. Nu pot. Nu! Mănâncă mâncarea. Bun, whatever. Opa. Sunt o pisică șobolan. Unde e aici? Ia-l. Opa. Unde sunt șobolanii? Veniți încoace, șobolanii mei. Hai, zi, te rog, că pot să mănânc șobolanii aici. Șobolanii! Veniți încoace, șobolanii mei. Editai șobolanul aici. Vino! Ho! Nu pot să mănânc fursecul. Acum ăștia sunt micuți de tot, lol. Nu mai pot să mă mișc. Mă tăia în cuțit. Mamă, cât de... crezui că scăzut. What? Crezui că am scăzut când mă tăia în cuțit. Să-mi scrieți în comentarii idei de joculețe. What? Da, să-mi scrieți în comentarii idei de joculețe, ce mai vreți să postez pe canal. Și să vă abonați la canal, pentru că am doar 3 abonați. Cuțitașul, cornul vieții, mâncăm cornul. What? Nu mai pot să mă mișc. Mâncăm și cuțit și corn, dar le încoace, băi, nene, măi. Mâncăm și sticlele, nene. Nu mai scapă nimic. Ce m-a speriat? What? Cât de mic sunt acum? Distracție. Mâncăm pâinică sau ce-o fi asta? Bagă la cuțite. Ăștia-s oameni. O să mănânc și oamenii. Într-o zi voi ajunge să mănânc și oamenii. Uitați-vă cât de mic sunt acum. Bun. Pac. Am zis pac. Mâncăm tot, să vedeți cum vă mănânci. Sau cred că sunt roboți ăștia. Da, nu sunt oameni. Sunt oameni omenești. Du-te, băi, mișcă-te, băi. Mișcă-te. Acum mănânc și oamenii. Forță, ia veniți încoace oamenilor. Veniți încoace. Ia vină încoace, bă. Unde fugi, măi? Ia. Unde fugiți, măi? Mai scăpați voi. Nu mai scăpați, măi, șobolanilor. Acum pot să mănânc masa? Nu. Opa, așa, mâncăm noi toate scaunele. Nu pot.
LOL. Mâncăm noi toate scaunele. Dă scaunele încoace, măi, Vasile, măi. Toate scaunele gata. O stea jumate. E bine. Hai. Mai dăm. Stați puțin. Ce? Ori? What? Asta e de fugă. Pot să fug ăla. What? Cât de micuți sunt. Foril, bro. Foril. Really, băieți. Vino cu aghezure. Nu scap tu de mine. Veniți, mai că nu trece unul. Pot să mănânc ăștia? Nu, acum mănânc cu oamenii. Mănânc toți oamenii. Mă duc pe stradă. Mănânc pietonii. Veniți încoace, pietoni. Vino încoace. Sunt o pisică atât de mare încât mănânc pietoni. Uite-i, băi. Cine nu știu ce sunt aia pietoni, dar cred că știu toți, adică oameni care trec pe stradă. Ia veniți încoace, băi. Veniți să mă înfruct din voi. Eu nu mă duc pe stradă. Ia vină motociclistule. Stai că-l iau eu. Forili, băieți. Forili. Veniți încoace. Așa. Vino. Nu scap tu de mine, biciclist. Eu uite-i, bă. Mănânc tot. Mănânc tot ce prind. Nu mai pot. Mama, nu! Îmi scapă oamenii. Veniți încoace, omuleților. Îmi scapă oamenii. No way, bro. Vino. Vino încoace. Vino încoace. Nu! Aoleu. Când o să pot să mănânc chestiile astea mari? Pac! Am zis pac. Trebuie să-i mănânc pe toți. Ce tare, îmi place că oameni. Ce fain e. Oamenii vin fix în mine ca să-i mănânc eu. Ai la distracție, bro. Oi de la distracție, man. Uite, îmi scapă. Bine. Forță. Ce tare e. Ce-mi place să mănânc cu oameni. Sună cam dubios. Gata, s-a terminat șmecheria, bro. S-a terminat șmecheria, bro. Gata. Aici câștig eu tot. Ia veniți încoace, băi, ăștia nu mai sunt nimic. Gata. S-a terminat, bro. Ia uite aici. Forță, man. Bine. Hai să începem. Ce? Trebuie să fug aici? Trebuie să fug, dar nu vreau să fug. What? Parcă terminasem ăsta, bro. De ce mănânc acum sticle? Dă sticlele. What? Câți ăștia sunt? Forță. Mănânc tot. Mănânc tot. O să vă mănânc și pe voi, omuleților. Parara, mănânc un corn, mănânc o pâiniță. Sau o pâinică, poate. Ce tare. Wow. Ce-mi place să mănânc tot. Pac. Mâncai tot, nu mai am nimic. Dați-mi mâncare, mi-e foame.
Hai bă, cu oamenii. Pot să mănânc cu oamenii? Gata. Bun. Bine. Forță, tati. Mănânc tot ce prind. Sunt o mâță mare. What? Ah! Ce m-am speriat? Sunt o mâță foarte mare. Ce-mi place. Ah, vine încoace. Veniți încoace, băieți. Iar mănânc scaunele, parcă am mai făcut asta odată. Parcă ai mai... Oh, gata, acum mănânc și masa, bro. Văd? Parcă mâncam și masă. Nu contează. Astea micuțe, bro. Uite ăștia cum, bă, voi veniți fix în gura mea. Pot să mănânc ăștia? Nu pot. Mai am. Bom. Dar nu mă pricep deloc la jocul ăsta, băi. Da, mănânc, mi-e foame. De ce nu pot să mă mișc? Nu înțeleg. Sunt și puțin obosit. Deci nu mă judecați dacă nu joc bine. Pentru că nu mai pot. Cred că este... Cred că e vreo 8 ceasuri, 9. Am făcut treaba asta toată ziua pe la grădină. Și nu mai pot. Sunt frân de oboseală. Bun. Bun, ia uite băi, ia-le pe toate. Toate, ia, mănâncă-le, înfructă-te din ele. Poți să mănânc mesele, haide. Gata. Bine, brother. Dă mesele. Acum o să se facă harta și mai mare. Ia, fiți atenți un pic. Mamă, mă nebunește fundalul ăsta. Ăsta era tot timpul aici. Whatever. Eu puteam să mă duc în colțul ăla să le mănânc pe toate ele easy. What? Bine, bro. Forță. Asta îmi place, băi, băiatule. Băi, băiatule. Uite cât amuță sunt. Bine, man. Hai să-i mai dăm. Bagă. Eu încet. Bă! Parcă am mai făcut-o. Ce naiba, mă repetă să... Scrieți-mi în comentarii dacă mă repetă să fac chiar ăstea. Sau care-i faza, că nu știu. Whatever, bro. Ia veniți încoace, bă, ia uite cum nu scapă ăștia șobolani. Pot să-i mănânc și pe ăștia. Șolobani. Șolobani de voi. Nu! M-am blocat. Veniți încoace, man. Veniți încoace la pisicuță să vă pape. Veniți să vă pape pisicuța. Ia veniți. Veniți voi să vă pape pisica puțin. Bun, veniți puțin să vă pap eu. Veniți să mă înfruct cu voi. Nu pot să iau ancorezul. What? Acum, gata. Și, nu. De ce nu pot? Pot să le iau decât pe astea mici. Acum pot? Nu pot. Gata, băieți. Acum pot să iau tot ce vreau.
Pac, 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 cu tămuță sunt. Ia, pot să mănânc mașini? Nu pot. Încă sunt destul de mic. Sau mică. Încă sunt destul de micuț să mănânc mașinuțele. Ba da, acum pot. Nu pot. Stați așa, că nu e așa, bro. Nu stai, man. Ia uite cum mă duc eu și le papă pe tot. Stai așa, man. Uite aici. Wow. Forță. Ce luăm de aici? Forță. Nu pot să mănânc mașina. Hai să iau asta. Nu. Dau mașina jos. Dau mașina după trafic. Pleacă. Să că sigur mai e pe undeva pe aici. Dați-vă din calea mea că vă mănânc pe toate acum. See what? Nu mai am ce mânca pe aici. Îmi pun pariu că dacă mă duc în altă zonă găsesc o grămadă de mâncare. Hai, man! Pot să mănânc altceva? Mașina! Pot să mănânc mașina? Ia vină cu acea mașinuța. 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 Mașinuța mea. Mașinuța mea. Vină încoace. Mamă. Bă, cu din mari sunt. What? Și câte din astea am de mâncat, ia veniți încoace. După aia o să apuc să mănânc tot. Tot am zis. Cât de mici sunt acum mașinuțele. Dar cum intru eu? Nu pot să înțeleg, man. Gata. Acum pot să înțeleg. Pot să înțeleg totul. Gata. Opa, ce-am făcut? Stai așa că nu e așa. Hai, mai băgăm un match. Filmez de 18 minute. What? Continue. Pot să le mănânc numai pe ăștia cu cacao. Numai pe ăștia de cacao pot să le mănânc. Eu greșesc, că sunt prost la jocul ăsta. Eu sunt prostanac și greșesc. Mamă. Sunt retardat. Uită-te și tu că mă apropii de ele și le mănânc. Uită-te și tu. Cu o stea, man. What? Ce pot să mănânc? Ce pot să mănânc? Mă bat ăștia. Cât de mică sunt, bro. Nu vreau să mă calce mașina. Mamă, și ce mai pot să mănânc decât pe ăștia? Decât pe ăștia, men. Bă, pot să mă hrănesc doar cu ăștia, doar cu omuleții. Hei, man, dă-mi altceva să mănânc și eu mașinuțele astea. Hai să ne plimbăm un pic pe aici. Poate mai găsim altceva. Mâncăm și noi niște omuleți, nu știu de unde vin ăștia. Whatever. Bun. Pac. Haide. Hai, mă, să mănânc o dată. Dă-i, mă, cu mașinuțele alea. Adică eu pot să mănânc decât omuleți.
Oh, hoidi băi. Ia uite cum mă mișc. Ce tare e. Bun, mergem și noi pe aici. Mâncăm niște oameni. Bun, cred că mai dăm meciul. Mai facem asta și cam mai a fost atât. Pentru că țin deja episodul de vreo 20 de minute și na. Opa, opa. Hai mă, nu pot să mănânc mașinile. Oh, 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 oh. Așa, men, de când așteptam clipa asta. De când așteptam eu clipa asta. Clipa asta de glorie. Gloria, oh, asta-i, men. Mașinile nu mai sunt nimic acum. Pac, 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 pac. Bun, mașinile nu prea mai sunt nimic, dar tot le mănânc, dar mai omuleții ăștia. Cred că se pierd prin blana mea, omuleții. Uitați-vă, băieți. Gata. Cu 100 și jumate. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Cum v-am spus și la început, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a fi la curent când mai postez eu. Eu am fost Andrei. Ne vom revedea data viitoare.